Numele meu este Silviu Morcan, sunt președintele Consiliului Național al Elevilor și pentru mine pandemia a fost, cred că, la fel ca pentru orice alt elev din România. Inițial era o incertitudine din asta așa generalizată cumva, după care totul stagna, nu se mai întâmpla nimic, nu știam ce o să se întâmple în viitorul apropiat și nici în viitorul îndepărtat și cumva toată această incertitudine, mergem la școală, nu mergem la școală, nu ne mai vedem, se tot prelungea o stare, așa o latență continuă în jurul nostru, mi-a creat mie personal, dar am sesizat asta și în rândul colegilor mei, o stare de demotivare, dacă e să spunem așa, sau cumva nu mai aveai energia, nu mai aveai motivația să faci ceea ce făceai înainte. Hobby-urile erau lăsate deoparte, partea școlară, deci actul instructiv educativ cu siguranță că a avut de suferit pentru că nici noi nu eram pregătiți pentru școala online, nici profesorii noștri, nici părinții și atunci cumva toată tranziția asta extrem de bruscă de la un mediu la altul a reprezentat un mare hop peste care a trebuit să trec eu ca simplu elev, dar, repet, am observat asta și în rândul tuturor colegilor mei. Deci cam așa s-a concretizat, să zic, pandemia, dacă vorbim de planul emoțional cu care ne-am confruntat în ultimii aproape 2 ani de zile. Cu siguranță că resimțim toate efectele și impactul generat de pandemie și cred că școala are o misiune extrem de importantă în a plusa, în a ajuta copiii să-și revină cumva și să se întoarcă la normalitatea de dinainte de pandemie. Aici vorbim de consilierea școlară, care la momentul actual este deficitară din mai multe puncte de vedere. Vorbim de consilieri școlari care, conform legii, ar trebui să aibă arondați 600 de elevi, dar în realitate au și peste 1000. Vorbim de o lipsă de resursă umană, deci de lipsă de formare, de lipsă de informare în rândul elevilor, pentru că foarte mulți încă trăiesc cu senzația că dacă mergi la consilierul școlar înseamnă că ai probleme și că e o rușine să beneficiezi de astfel de servicii și așa mai departe. Deci cumva cred că școala ar trebui, dincolo de misiunea ei de a forma din punct de vedere educațional elevul, să se implice și în viața lui personală și să-l ajute să treacă peste diverse impasuri, peste nu știu, etape peste care ar trebui să treacă într-un fel sau altul. Și aici cred că Programul Național din Grijă pentru Copii are o misiune extrem de importantă, și anume să operaționalizeze resursele pe care le avem deja în școală și să aducă altele noi, tocmai ca să facem așa cumva un climat cât mai sigur pentru elevi în școală, dar și în afara școlii. Informarea pentru elevi cred că pornește chiar de acasă, deci de la ce transmite părintele, care, din păcate, părinte de multe ori nici el nu e informat cu privire la serviciile de consiliere psihopedagogică, dar mai cu seamă în școală, acolo unde elevul ar trebui să primească o informație cât mai veridică din punct de vedere științific și adevărată și factuală. Pentru că dacă nici dirigintele nu-ți spune, nici profesorul tău preferat nu-ți spune că poți să beneficiezi de astfel de servicii, nici consilierul nu iese din cabinet și vine în clasă să spună: bună ziua, sunt X, puteți să veniți la mine dacă aveți nevoie de sprijin, atunci cumva elevul nici nu știe că poate și are alternativa asta, primește din partea copiilor, colegilor, tot felul de stigmatizări de genul psiholog, nu, că nu e ok și așa mai departe, și atunci ești într-o bulă din care nu ai cum să mai ieși, nu primești informație din nicio parte și cred că cel mai important ar fi ca promovarea acestor servicii să fie făcută atât în școală de către personalul specializat, dar și de către elevi care poate au mai beneficiat de astfel de servicii sau care știu cum decurge situația, dar și acasă, de către părinte și poate chiar să plusăm mai mult pe partea de comunicare dintre părinte și școală, poate chiar consiliere comună cu elevii și cu părinții, pentru că e foarte, foarte important să mergem așa în această triadă profesor, elev, părinte. Sfatul meu ar fi să vorbească și să se ridice din bancă, să spună atunci când cred că, nu știu, ceva îi afectează sau că ceva nu merge bine la școală sau acasă. Să vorbească cu părinții sau cu dirigintele sau cu orice adult în care au încredere din comunitatea școlară, pentru că cu siguranță se pot găsi acolo cele mai bune soluții pentru ca ei să se simtă bine. Până acum, sănătatea mentală nu a fost pusă deloc pe agenda publică și odată cu pandemia cumva s-au agravat din ce în ce mai tare problemele astea emoționale. Cred că acum, mai mult decât oricând,
când elevii conștientizează că pot să beneficieze de, nu știu, resurse, de sprijin pentru sănătatea lor mentală și ar trebui să meargă cât mai mult pe acest palier, pentru că există oameni care pot face asta, există resurse, doar că cumva trebuie să pornești și tu, să te îndrepți și tu puțin către calea asta, nu doar să aștepți să vină către tine. Ca răspuns la aceste nevoi, Guvernul României derulează Programul Național de Suport destinat copiilor în contextul pandemiei de COVID-19 din grijă pentru copii. Programul se adresează copiilor, părinților și specialiștilor. Măsurile vizează suportul psihoemoțional și creșterea siguranței pentru copii.